Primarul Cătălin Corbea se poate numi, fără falsă modestie, un primar gospodar. A reușit de-a lungul anilor să finalizeze o mulțime de proiecte mărețe. Comuna Prundu, cetățenii au la îndemână o serie de facilități de care beneficiază chiar și locuitorii comunelor învecinate. Liceul reprezintă una dintre cele mai importante realizări, fiindcă aici învață și copiii din localitățile apropiate. În timp ce mulți aleși locali sunt plecați în vacanțe sau preferă să stea la umbră, primarul comunei Prundu, Cătălin Corbea, este la datorie. Zilnic primarul merge în teren să vadă stadiul lucrărilor. Și pentru că temperaturile sunt ridicate, o atenție aparte o acordă trandafirilor, care au făcut din Prundu comuna trandafirilor. Ba mai mult, îi îndeamnă și pe consătenii săi să aibă grijă de spațiul verde și de trandafiri. Să ne străduim împreună să avem o comună frumoasă în care să ne bucurăm că locuim, este îndemnul primarului Cătălin Corbea. De asemenea, primarul merge la fiecare investiție aflată în derulare. În Puieni avem asfaltate încă 3 drumuri noi, în cadrul proiectului de modernizare a 6,5 km de drumuri început în toamna anului 2014. Tot aici avem lucrarea de realizare sistemului de canalizare care se derulează conform graficului. Rog cetățenii să înțeleagă că în perioada de derulare a acestor lucrări, disconfortul creat, noroi, praf, drumuri stricate, este inevitabil. Sper ca imediat după finalizarea acestei importante lucrări să putem veni cu o modernizare și a drumului, dar și a sistemului de evacuare a apelor pluviale, mai spunea primarul Cătălin Corbea.